Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Skywars. Da, Skywars este minigames-ul meu favorit. Da, jucăm cu un alt cont, nu mai jucăm cu contul nostru pentru că am luat bani. Da, și uitați cum mi-am blocat un chest. Se mai întâmplă. Dar nu prea-mi place mie solo, dar jucăm o tură solo. Vedem noi, beșină în beșină. Hai, arc cu săgeți. Full iron, se dăm la unghiță. Deci nu pot să-i dau, dăm la ăla. Nu mai are până acolo. Nu merge până acolo. Se mișcă destul de bine, de fucking bine. Porțiune de rețeală de regenerare, ok, sper că m-am auzit tare, destul de tare. Că ieri am auzit că nu m-am auzit, am văzut că nu m-am auzit tare. Ce ciung dau? N-am ouă, n-am nimic. N-am vouă. E bun tipul. Și a încercat să mă omoare. E zvânat. Uitați hackerul. Deci e un fucking hacker. Da, ați văzut? N-am avut ce să fac. Da, deci este o câine a vecinilor care mă enervează. Deci, perioar. Bă, deci e abandonat acolo în balcon, mă. Fai, ce nașpa-i câinele. Unde e ăsta, mă? Cred că nu puteți auzi cum latră, da? E destul de fraier. Și așa... Jucăm cu un alt cont. Pentru că al nostru este... Nu că este banat, dar... Vreau să joc și că mi-a găsit un alt cont. Mi-a cumpărat. Ha. Cheese. Ok, deci aparent tipul meu e undeva jos. Dar s-a prostit că jos era numai un chest. Și da, frate, ia și ție ceva. Uitați-l, așa spuna guardieni. Am vrut să le dau s-a împins pe altul. Am ouă. Să țin timp pe unul. Ați văzut că 100 deodată trag. Nu l-am țintit. Veni peste noi, da, suntem ca și morți. Tipul ăla era cam slab. Ce să faci? Skywars, asta e plăcerea, asta e farmecul. Uitați, n-am niciun kill, n-am nici nimic. Pentru că este un cont nou, ba. Am 46 de solo kill-uri. 8 solo win-uri. Deci nu-s chiar așa de slab. Da, cred că mă aud bine. Am vrut să mă apuc și eu de serie de pe Mineplex sau ceva, numai că na. Să mă apuc. Cât de curând. Filmăm până ne scoate afară. Că ce-i faci, bă, băratule?
Uitați, eu fei doi. Da, deci n-am avut ce să fac. Deci astăzi se pare că avem ghinion. Nu putem câștiga nicio tură. Ghinion. Ghinion pur în aer expirat. Mai jucăm și de asta la lobby, să vedem. Așa, am skin de fată, da, am un skin de fată. Deci se prinde o armă. Și n-am armă. Ba. Mă duc la aia. Al meu e murit. Dă fraierul cu arcul rupe. Yes! Sună telefonul, dar răspunde frate meu. Așa. Da. Deci se pare că abia am făcut un kill. Oare de cât îi filmăm? Nu știu. Deci de se aude un sunet de fundal, este televizorul în spate. Da, acum îl dau mai încet. Da, și vă mulțumesc pentru că în decurs de 4-5 zile am strâns atâția abonați și sper că să mai strângem. Pentru că vedeți și voi, postez zilnic câte un episod de Skywars. Și o să încep, cred că o serie și de single player. Sau ceva de genul. Nici nu mai trebuie ce este. Cu arcul, ca și episodul de ieri, zeul arcului. Auziți sunetul victoriei, 1 cu arcul, un kill. Un kill. Nu l-am nimerit. Un kill. Uite bă, fratello. Familia Fratelli. Fratelli. Familia Fratelli. O murit? Nu. Are și el arc. L-am nimerit. Alex CS. Da. What the fuck? Bă, am crezut că ăsta e contul meu vechi cu Pinking. Cum nu l-am prins? Fratelli. Ăsta e love tipul. Cred că mă duc peste el. Nu mai am armură. Regenerare avem. Armură nu-mi trebuie. Cât timp am arc. Îl lăsăm pe tipul acesta să construiască podul. Pentru că eu nu am chef să mă bag la construit, se bagă el. Da, și-a murit ca un but. Ca un but fără speranță. Eu nu mai am nicio șansă. Construit. Ia! Avem și noi un kill acolo. De fațadă numai.
uitați cum îl prind pe tipul ăsta. Uitați aici. La înghesuială! La înghesuială! Tipul! Yes! Victory! Yes! Victory! Deci uitați-vă la mine cum arăt. Și am câștigat o tură, deci imposibil, frate! Victory! Da, și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa!